Bună dimineața, e ora 3. Am plecat către aeroport. Ok, se apropie avionul. Cum, nu e ăsta? Păi da, unde e? Mai la stânga? Oh my god, e cu elice. Nu pot să cred. E 3:10. Au trecut 24 de ore de când am plecat de acasă. Mult a fost, puțin a rămas. Bienvenido a Panama.